pentru cel puțin încă un sezon. Probabil că și înfrângerea de atunci pe Wembley. Acest salt, recuperare la mijlocul terenului, Busquets, superioritatea Barcelonei, pasa lui Messi pentru urcarea lui, Terio se încurcă însă și trage în plasa laterală. Rio Ferdinand și putea să încerce un șut direct către poartă. 0-0 Barcelona-Manchester United. Lui Scholes, foarte precisă pasa lui Scholes, cu luar de șut pentru Nani, pe lângă poartă. Dar putem spune că este prima ocazie pentru United în această partidă. Șutul lui Nani a trecut pe lângă țintă, însă portughezul a tras sănătos, a șutat cu stângul, însă... Frumoasă acțiune între Messi și Iniesta. Messi trage în cross. Mingea, cred că a mângâiat bara. Stâlpul din stânga al porții lui De Gea. Messi vrea corner. Iată combinația dintre cei doi și accelerarea lui Messi. Șut cu piciorul stâng. Messi, ne lămurim acum dacă mingea ar fi intrat în poartă sau... intervenția lui De Gea, cred că a scos-o din cadrul porții. Aici, într-adevăr, este o imprudență ale acestei prime reprize. Lovitură de la 11 metri pentru Manchester United. Wayne Rooney scoate Valdez. Rooney ratează. Dublă intervenție, după această intervenție a lui Victor Valdez, ghicește colțul pe care a bătut Rooney și apoi continuarea de carului de la United este dezamăgitoare. A tras cu stângul foarte prost. A bărbierit mingea pe la noi. Dani pentru Valencia centrează pentru Danny Welbeck, îi așează mingea lui Kagawa, trage Kagawa, respinge Pinto în corner. Prima acțiune a lui Kagawa în urcarea lui Valencia, foarte bun serviciu pentru Welbeck și apoi șutul cu stângul al lui Kagawa. Alexis Sanchez, iată-l pe Dani Alves, pasă foarte bună către Alexis Sanchez, în fața golului, scoate De Gea din nou. Cilianul, acum o minge care o duce mingea la Pedro, din nou al De Gea. Iată aici pasa formidabilă către Alexis Sanchez și intervenția lui David De Gea, apoi Pedro rea cu capul și vedem cu un spaniol, Nani în bară. Xavi și este gol, penalti bătut impecabil. Așa s-a întâmplat și la meciul cu PSG. Ashley Young, din nou Pinto. Spre bucuria suedezelor care simpatizează pe Barcelona. Dar United nu poate să marcheze. Are șansa să distanțeze pe Barcelona și profită de ea. 2-0 pentru Barça. A primit o corecție severă din partea celor de la Fenerbahce, chiar pe